Cătălin Coman și-a depus candidatura pentru un nou mandat la conducerea primăriei municipiului Fălticeni. Actualul edil în funcție s-a prezentat la sediul biroului electoral de circumscripție de pe strada Ion Dragoslav pentru înmânarea dosarelor cu persoanele nominalizate pe listele electorale. Profesorul Cătălin Gheorghe Coman a ales să-și depună candidatura într-o zi specială pentru el, pe 23 aprilie de ziua onomastică, la sărbătoarea Sfântului Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință. De ziua Sfântului Mucenic Gheorghe am depus dosarele de candidatură atât pentru funcția de primar al municipiului Fălticeni, cât și pentru echipa de consilieri. Echipa de consilieri pentru mandatul 2024-2028. Suntem practic la finalul unui ciclu electoral și începutul altuia. Abordăm cu foarte multă energie și cu foarte mult optimism acest nou ciclu electoral, pentru că avem cu ce ne mândri. Venim în fața cetățenilor cu proiecte finalizate, proiecte concrete. Avem un proiect de suflet, nu doar al nostru, ci al tuturor fălticenilor, pe care l-am finalizat și l-am dat în folosință încă din 2021. Vorbim de Spitalul Municipal Fălticeni. Poate una dintre cele mai sau cea mai importantă realizare pe care municipiul Fălticeni a avut-o după Revoluție, și vreau să mulțumesc tuturor colegilor aflați aici de față, care într-un fel sau altul și-au adus contribuția la realizarea și implementarea acestui proiect extrem de important, repet, pentru Fălticeni și pentru zonă. Avem la Fălticeni prima creșă din România finalizată pe bani europeni printr-un program finanțat din Planul Național de Redresare și Reziliență, care este, culmea, și funcțională, prima deocamdată din România și la partea de funcționalitate. Astăzi am închis o groapă de gunoi cu fonduri norvegiene. Suntem prezenți pe toate palierele de finanțare în ceea ce privește banii europeni și guvernamental. Nu există niciun proiect la care municipiul Fălticeni să nu aibă proiecte în implementare sau proiecte finalizate. Sunt lucruri importante pe care le-am făcut pentru comunitate. Dintr-o statistică economică foarte sumară, vreau să vă spun că sunt mai mult de 45 de milioane de euro proiecte finalizate doar din 2016 până acum. Sunt lucruri importante care se întâmplă pentru Fălticeni, de aia și vă spun că abordăm cu extrem de mare optimism această campanie electorală, pentru că reușim să venim în fața cetățenilor cu lucruri concrete, cu proiecte finalizate, cu promisiuni onorate în primul rând, pentru că toată lumea promite, atât în campanie cât și în afara campaniei. De data asta noi ne-am ținut și de cuvânt și tot ceea ce am promis am realizat. După cum vedeți, am alături de mine o echipă extrem de frumoasă, de energică, de eficientă. Sunt colegi cu care am lucrat și mandatele trecute, sunt și colegi noi cu care vom lucra în mod sigur și în acest mandat. Am făcut multe lucruri frumoase pentru Fălticeni. Să știți că nu a fost deloc ușor, pentru că volumul de muncă este foarte, foarte mare, dar niciodată n-am renunțat și împreună am reușit să implementăm acele proiecte pe care ni le-am dorit. Și am încercat să facem, așa cum am promis, un oraș mai frumos și o viață mai bună. Motoul nostru este deja clasic, consacrat încă din 2012, Fălticenul se dezvoltă și, fără falsă modestie, vedeți, în fiecare zi suntem pe aceeași lungime de undă cu acest motou, Fălticenul se dezvoltă. Investiții consistente în sănătate, în învățământ, în infrastructură, în partea culturală, în partea artistică, în tineret, în sport, în agrement, în latura socială. Nu există practic niciun domeniu de activitate în care municipiul Fălticeni să nu fie campion. Clădirea primăriei municipiului Fălticeni, o clădire emblematică pentru municipiul nostru, la care primarul Cătălin Gheorghe Coman, pentru că suntem și în ziua de Sfântul Gheorghe, împreună cu colegii din Consiliul Local și din primărie, am avut curajul și am depus un proiect curajos, îndrăzneț, pe care l-am și câștigat, iar prima sumă de bani pe care s-a decontat în România prin Programul Național de Redresare și Reziliență a fost la clădirea primăriei municipiului Fălticeni. Sunt lucruri concrete, lucruri reale, lucruri care pot fi oricând verificate și analizate. Și dacă tot vorbeam de un sfârșit, vorbim și de un început. Începem cu entuziasm, optimism, un nou mandat, un nou parcurs. Și avem foarte multe proiecte în implementare și foarte multe proiecte de suflet necesare pentru Fălticeni, în care suntem pe punctul ori de a semna contractul de finanțare, ori de a semna contractul de execuție, ori de a semna recepția finală a lucrărilor. Și aici vorbim de clădirea cinematografului, pe care îl vom transforma printr-o finanțare europeană într-un centru multimedia
necesare întregii comunități. Vorbim de centru de zi pentru persoane vârstnice, un proiect de circa 12 milioane de lei noi, 120 de miliarde de lei vechi, care deja se află în etapa de execuție. Vorbim despre școala gimnazială Alexandru Ioan Cuza, un proiect finanțat prin AFM, care la fel se află în execuție. Vorbim despre multe alte proiecte care, într-un fel sau altul, se apropie de finalizare. Vorbim despre proiectul pe infrastructură rutieră cu Angel Salini, un proiect de 20 de milioane de lei, 200 de miliarde de lei vechi, proiect câștigat de primăria municipiului Fălticeni, care chiar acum se află în implementare. Străzile, strada Sucevei, European 85 DN2, o stradă extrem de circulată care va intra în reabilitare capitală, 13 decembrie, Republicii, Matei Milo, Dimitri Leonida, strada Armatei, Bulevardul Revoluției, sunt străzile care sunt prinse în acest proiect de dezvoltare și vom continua cu multe, multe alte provocări, multe alte investiții necesare pentru fălticeni. Am spus eu și o repet, chiar dacă în această perioadă de 4 ani tot am fost momit, ademenit, cum vrei să-i spuneți, sau pe seama mea s-au pus anumite cuvinte că aș vrea să mă duc într-o parte sau altă, să candidez la oricare alte funcție, iată că este momentul să pun în aplicare ceea ce am promis și ceea ce am spus răspicat de fiecare dată, candidez la funcția de primar al municipiului Fălticeni.